De câte ori ai încercat să faci ceva care părea simplu și s-o demonstrat să fie, de fapt, foarte greu? Bine, eu sunt aici ca să te încurajez să continui pentru că e ceva perfect normal. În fiecare săptămână îți voi aduce un produs făcut de mine în atelier și îți voi arăta ce dificultăți am întâmpinat în procesul de fabricare, așa cum și procesul de fabricare însăși. Bună, eu sunt Adrian, am un atelier de serigrafie la care am adăugat și produse de lemn. Am luat un TNC laser cu care fac diverse produse de producție publicitară și home decor. Săptămâna trecută în atelier, având în vedere că se apropie Crăciunul, am hotărât să fac această cutie de ornamente. Are niște ornamente care, eu și prietena mea îi zicem ornamente tip biscuite. Ei, primul lucru care am avut nevoie pentru a face această cutie a fost o grafică. Am ales să cumpăr o grafică de pe Creative Fabrica pentru că sunt ok la preț, numai că nu toate graficile sunt testate. Deci dacă luați o grafică, încercați să vedeți dacă persoana care a creat grafica o și testat-o. În cazul meu era testată, doar că era făcută pentru placaj de 3 mm și eu lucrez cu placaj de 4. Atunci, primul lucru care a trebuit să fac a fost să modific îmbinările. Deci îmbinările între ele era cu o despărțătură de 3 mm. Am într-un program de editat vector, grafică vectorială, am luat și am modificat punctele astea, am deplasat 1 mm. Lucru care am uitat să fac e să deplasez și îmbinările laterale. Și ce mi se întâmplă acum în prototipul ăsta e că îmi rămâne 1 mm de descoperit lemn. E ușor de modificat, pur și simplu intru din nou în program și o să selectez fiecare punct în parte și o să-l deplasez 1 mm. După aia ornamentele au gravură, sunt făcute să aibă gravură doar pe o parte. Dar mai simpatice cu gravură față verso. Așa că m-am gândit la diverse posibilități cum să fac gravura față verso. Primul instinct ar fi să bag lemnul în CNC și să fac gravura pe o parte, întorc, fac gravura pe cealaltă parte, după aia tai. Dar evident că e o problemă dacă ai mai multe modele pe aceeași coală, că nu o să lovească perfect în același loc. Așa că workaround, o să zic așa, care l-am făcut, a fost să bag placa, să o ancorez la masă, adică să nu se miște în timpul procesului și fac gravura, tai, după aia cu vârf de cuțit scot ornamentul și îl întorc. Dar problema întâmpinată când am făcut asta e că nu toate ornamentele sunt simetrice. Deci ar trebui să găsesc un set de ornamente care să fie perfect simetrice pentru a le putea tăia, după aia să le întorc invers și să le fac gravură și pe partea cealaltă. Nu cam atâta. Cum vezi, până și cu o grafică descărcată, cumpărată în cazul ăsta și testată, poți să întâmpini o mulțime de probleme. Până și la un lucru atât de simplu cum ar fi o cutiuță. Da, cu puțină creativitate și răbdare poți să treci piste și să faci lucruri faine. Mulțumesc că ai ajuns până aici. Dacă ți-a plăcut filmulețul, dă-i un like. Desigur, te invit să te și abonezi și ne vedem săptămâna viitoare la ce am făcut săptămâna trecută în atelier.